Iubitule, am căutat cearte, a trebuit ca să ne căsătorim și chiar băi mare frică. Hai să ne căsătorim, ce zici? Wow, chiar te gândești serios la asta? Da, vreau să fim împreună pentru totdeauna. Dar hai să iau niște sucre, vin imediat. Am plecat la supermarket să-mi pun gândurile în ordine. După ceva timp mă sună, dar sunt la telefon cu mama. Când ies din magazin o văd pe stradă căutându-mă disperată. Nu mi-ai răspuns la telefon, cu cine ești? Am vorbit cu mama, mele, mă iubești cu adevărat? N-aratam, ne plimbam, când trece o fetiță de vreo 12 ani și se uită întâmplător spre mine, strigă nevoasă: e al meu, e al meu. La final, vine la mine acasă, îi pun un bol de ciorbă și glumesc în arteal, se mănâncă fără lingură. Când mă întorc, o văd mâncând ciorba cu mâna, râzând: Doamne, chiar ai crezut că e adevărat? Dar așa ai zis și uite așa am râs, am